Comisia Europeană propune modernizarea normelor privind permisele auto. Va fi introdus permisul de conducere digital, valabil pe întreg teritoriul Uniunii Europene. Se urmărește și extinderea domeniului de aplicare a infracțiunilor rutiere pentru a include, printre altele, depășirile și parcările considerate periculoase. Mai mult, șoferii care și-au pierdut permisul într-o țară nu vor mai avea voie să conducă pe drumurile din Uniune. Noile norme ar trebui să îmbunătățească siguranța participanților la trafic și să ajute Uniunea Europeană să atingă acea viziune zero, adică să nu existe decese pe drumurile din Uniunea Europeană și asta să se întâmple până în 2050. Aceste legi vor pregăti mai bine conducătorii auto pentru vehiculele cu emisii zero și pentru conducerea pe drumurile urbane, alături de un număr tot mai mare de biciclete și vehicule cu două roți.